Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod de Roblox. Suntem aici cu Radu. A.K.A. Roșia Tubată și bună. Și după cum vedeți vreau să vă arăt aici un easter egg. Haideți să vi-l arătăm. Stai! Ok. Troll. Și dacă vă plac episoadele, dați like, subscribe și clopoțel. Și uitați, este easter egg-ul. Camera secretă din lobby. Hai. După cum vedeți, omul ăsta a băgat cuțitul în TV. Puțin, destul de normal, adică... Da, destul de normal. După cum vedeți, eu mi-am luat acest cuțit missing pentru... Votăm harta. Bine. Hai să vedem ce hartă votăm. Hospital. Research lab. Hospital. Bine, hospital. Și Hospital. eu mi-am luat box-ul. Asta mi-am luat box-ul, Knife Box 2. Și vreau să-mi pice overseer, numai că mi-a picat missing, după cum vedeți că zicea unt. Și da. Și l-am și pe cuțitul missing aici, în spate. Și vreau să mai strâng bani. Opa. Vreau să strâng bani și nu vreau să bag așa mulți bani în Roblox. Vreau să strâng bani ca să... Inocent, ce ești? Inocent. Și vreau să strâng bani ca să bag... ca să deschid cutii pentru voi. Și cum am auzit deja cineva? Nu, mă minți, Radu, mă minți. Nu? Mă minți. Cine face sunete? Cine? Oh my god, a intrat cineva cu... De când e muzica asta pe hartă? De ce crezi că am vrut harta? Serios? E muzică dintotdeauna? Da. Cum adică? Uite, Radu, eu sunt stăpânul cuțitelor. Ba nu. Ba da, eu sunt, uite, vezi, eu sunt, în loc de stăpânul inelelor, eu sunt stăpânul cuțitelor. Eu sunt stăpânul tău, Radu, de-aia stau pe capul tău. Nu trebuie capul. Ba da, stau, uite. Ba nu, amândoi avem aceeași fel de căpățână. Păi da, stau pe capul tău. Ia să văd. De ce și vezi pe... Dacă tot am început așa, hai să și terminăm. Nu-mi place muzica, o vreau pe aia. De muzica așa pe fiecare hartă? Cred. De ce crezi că am vrut hospitalul? Iar te întreb. Pentru muzică? Da. Dar de unde știi că e? Secret de stat. Hai din nou pe hospital. Nu! Deci nu, că nu o să se mai audă nimica pe episod. Bă, nu, să ai hospital, haide. Hai mă, că nu o să se mai audă nimica pe episod. Te rog. Să mai audă nimica. Te rog. Ok, asta e a mea. Hai, mai jucăm runda asta și cât încheiem episodul și după ce mai facem încă unul. Ca să ne revanșăm pentru săptămâna trecută. Dacă vreți, putem să facem și unul de FNAF azi. Nu prea cred. Ce ești? Abia aștept să se repornească muzica. Gata, e același murder. Nu te crezi, stai, nu. Același murder. Nu, să... Oh! Колбасит солод, колбасер по пояс голый. Nu! Колбасер по пояс голый. Da, bun, cred că asta a fost tot episodul. Sper să vă placă și ne vedem data viitoare. Pa!